Bună ziua și bine v-am găsit la 5 minute cu Roxana Bune. Înainte să începem, vreau să vă spun de unde vine numele acestui proiect. 5 minute nu înseamnă că fiecare episod va dura fix 5 minute. Acesta este un concept. Mi-am dorit să avem conversații ușor de urmărit, să fie sincere și fără introduceri din astea interminabile. Să fie discuții care ajung direct la ceea ce contează. Dacă vor fi 10, 15 sau 20 de minute, înseamnă doar că povestea a meritat timpul vostru. De foarte multe ori, pe Instagram, vedem doar rezultatul. Vedem unghii perfecte, vedem gene perfecte, un machiaj impecabil, saloane elegante, dar aproape niciodată nu vedem omul din spatele acelor imagini, nu vedem emoțiile, greșelile, sacrificiile sau momentele în care s-a întrebat, păi, da, oare mai pot continua? Tocmai de aceea a apărut 5 minute cu Roxana Bunea, un loc în care vreau să descoperim oamenii din industria beauty dincolo de meseria lor. Și pentru că acesta este primul episod, mi s-a părut firesc să încep chiar cu mine. Mi-ați lăsat niște întrebări la una dintre postări, iar astăzi răspunsurile vor veni cât se poate de sincer. Prima întrebare. Ce te-a determinat să creezi 5 minute cu Roxana Bunea? Care a fost primul gând sau prima frustrare? Ce te-a făcut să faci acest proiect? Ei bine, n-a fost ceva planificat, pur și simplu mi-a venit ideea asta în minte în timp ce eram într-o zi acasă și stăteam pe canapea. Mi-am dorit să creez un spațiu în care oamenii din industria beauty să fie văzuți și aici mă refer la oamenii aceștia simpli, oamenii extraordinari care lucrează foarte, foarte frumos, însă nu au o comunitate mare, nu au zeci de mii de urmăritori și atunci ei nu au nici ocazia să-și spună, să-și povestească experiența lor, dacă vreți. Dar, în schimb, noi avem foarte, foarte multe de învățat de la ei, așa că mi-am dorit ca ei să apară în acest concept. Apoi, mi-a venit în minte treaba asta că mereu aud, da, e ușor să faci unghii, dar este ușor să pui gene, să coafezi, să machezi. Ei, în realitate, în spatele unui cont de Instagram așa, care arată foarte bine și este foarte frumos și foarte elegant, în spatele unei agende pline sau al unui preț pe care îl cere un profesionist, există foarte multă muncă. Există ore de perfecționare, există sacrificii, oboseală și momente în care pui clienta pe primul loc, chiar și atunci când ție ți este greu. Îmi doresc ca acest podcast să arate și partea asta, să arate partea pe care oamenii nu o văd. Sper să fie o sursă de încurajare pentru cei care sunt la început de drum sau pentru cei care nu au încă încrederea în ei, care nu au încă încrederea să se expună, mai bine zis. Vreau să vadă că fiecare om pe care îl admiră astăzi a avut un început. A trecut prin greutăți, a făcut greșeli, a avut momente în care s-a îndoit de el și diferența a fost că nu a renunțat. Deci cred că asta este cea mai bună lecție, să nu renunți. A doua întrebare. A existat un moment în care ai vrut să renunți și dacă da, care a fost acela? Bineînțeles că a existat un moment în care am vrut să renunț, nu pentru că nu mai iubeam ceea ce făceam, ci pentru că ajunsesem să nu mă mai recunosc în ceea ce făceam. Eram foarte obosită, simțeam că lucrez pe pilot automat, făceam absolut toate formele, toate lungimile, orice își dorea clienta, eu făceam. La vremea aceea credeam că așa ești un tehnician bun, dacă știi să le faci pe toate. Doar că fără să-mi dau seama, mă îndepărtam foarte, foarte mult de ceea ce îmi plăcea cu adevărat. Eu am iubit întotdeauna unghiile scurte și mai târziu, când a apărut tehnica Slim, m-am îndrăgostit pe loc de ea. Acolo mă regăsesc și
Acolo simt că pot oferi cea mai bună versiune a mea. Punctul de cotitură a fost când am ajuns în Academia Elenei Lovin. Acolo am auzit o frază care mi-a schimbat complet perspectiva, și anume că este perfect normal să faci ceea ce îți place. Asta nu te face un tehnician mai puțin bun. Cred că acela a fost momentul în care m-am redescoperit ca profesionist și pentru asta îi voi fi recunoscătoare Elenei pentru această lecție. Am ales să rămân în acest domeniu pentru că iubesc ceea ce fac și pentru că de-a lungul anilor am avut lângă mine cliente extraordinare, fete care m-au susținut, m-au încurajat și au avut răbdare să crească odată cu mine. O parte din evoluția mea li se datorează și lor. Iar dacă mă întrebi astăzi dacă aș schimba ceva, răspunsul este nu. Nu-mi place să trăiesc în trecut. Cred că fiecare decizie pe care am luat-o, bună sau mai puțin bună, m-a adus în locul în care sunt astăzi. Am învățat din toate și datorită lor am evoluat. Uneori, maturizarea ca tehnician nu înseamnă să înveți să faci mai multe forme, lungimi. Înseamnă să ai curajul să alegi exact ceea ce te reprezintă cu adevărat. Ce te motivează să continui? Cred că cea mai mare motivație a mea sunt clientele și faptul că iubesc cu adevărat ceea ce fac. De-a lungul timpului am mai încercat și alte drumuri. Am fost stewardeză, după care în perioada pandemiei am urmat un curs de design interior, pentru că designul interior este o altă pasiune a mea. M-am pregătit apoi pentru admiterea la facultatea de design. Nu am intrat, dar a fost o experiență extraordinară. Cu ocazia aceasta am cunoscut-o pe Raluca Bacinski, alături de care m-am și pregătit pentru admitere și căreia vreau să-i mulțumesc. Este un om extraordinar și dacă cineva își dorește să urmeze arhitectura, o recomand din tot sufletul. Cu toate astea, indiferent pe ce drum am încercat să merg, mereu m-am întors la meseria asta de tehnician de unghii și atunci am înțeles că nu este doar un job și este pură pasiune. Îmi place să văd transformarea clientelor, dar mai ales transformarea din privirea lor. Îmi place să creez o atmosferă în care să se simtă bine, să se simtă ascultate, să fie așa în largul lor. Pentru mine nu este vorba doar despre unghii, este despre încrederea cu care ele pleacă de la mine și despre faptul că se simt frumoase și îngrijite. Am cliente care vin la mine de peste 10 ani, care m-au însoțit în fiecare etapă a evoluției mele, când am schimbat spații, când am participat la cursuri, când am crescut chiar și prețurile. Iar cu unele dintre ele am construit prietenii pe care le prețuiesc enorm. Cred că una dintre cele mai mari satisfacții este să știu că abia așteaptă următoarea programare. Că vin nu doar pentru o manicură, ci și să-mi povestească ce s-a mai întâmplat în viața lor, pur și simplu ce s-a mai întâmplat în 3 săptămâni în care nu ne-am văzut. În momentul acela, cred că îți dai seama că ai construit ceva mult mai valoros decât o relație de client-tehnician. Ai câștigat încredere. Întrebarea numărul 4. Există un moment care te-a schimbat ca om? Cred că cel mai greu moment prin care am trecut în această meserie a fost într-o perioadă în care mergeam acasă la cliente și eram la una dintre ele, în timpul unei programări. M-a sunat mama mea și mi-a spus că bunica mea a decedat. Am spus ok, am înghițit în sec. M-am uitat la clienta din fața mea și am ales să îi continui pur și simplu manicura, în liniște. N-am scos absolut niciun cuvânt. Și asta nu pentru că nu mă durea sau că nu-mi păsa, din contră, în momentul ăla, nu știu, am simțit așa că nu este despre mine, era despre omul din fața mea care își făcuse o programare și își făcuse timp să o onoreze, iar eu nu am vrut să o încarc cu acea durere, pentru că nu este una ușoară. Mi-am terminat munca, mi-am rămas bun, am ieșit, am mers în
mașină și în momentul în care am ajuns, am izbucnit într-un plâns. Cred că am plâns prin toți porii. Acela a fost unul dintre momentele în care am înțeles cât de mult presupune această meserie, că de multe ori oamenii văd doar rezultatul final, dar nu văd că în spatele unui zâmbet și al unei manicuri frumoase există un om care poate trece prin propriile lui lupte. Și nu spun asta ca să impresionez pe cineva, spun doar că și noi, cei din industria de beauty, suntem oameni, avem zile bune, avem zile mai puțin bune, doar că de cele mai multe ori alegem să lăsăm problemele noastre la ușă și să fim acolo prezenți pentru clienta din fața noastră. Meseria asta m-a învățat că profesionalismul înseamnă mai mult decât să faci o manicură frumoasă, înseamnă și să fii puternic atunci când viața îți pune cele mai grele încercări. Iată că am ajuns și la ultima întrebare. Dacă ai putea să-i spui ceva Roxanei de la început de drum, celei care de-abia intră în această industrie, ce i-ai spune? Cred că i-aș spune să aibă mai mult curaj, să nu se mai ascundă și să-și arate munca mai mult, să se lase văzută, pentru că atunci când faci un lucru cu pasiune și îl faci bine, lumea chiar trebuie să-l vadă. De multe ori am muncit foarte, foarte mult, dar nu am arătat suficient ceea ce făceam. Astăzi știu că nu e de ajuns doar să fii bun. Oamenii trebuie să afle că existi și să vadă valoarea pe care o oferi. Ea spune să aibă încredere în ea, să înțeleagă că este un tehnician bun și că nu trebuie să aștepte validarea nimănui pentru a avea curajul să se promoveze. Și poate cel mai important, ea spune să facă totul din inimă. Nu doar pentru bani, pentru că atunci când pui pasiune în ceea ce faci, oamenii simt asta, iar dacă rămâi autentic și continui să construiești cu răbdare, rezultatele vor veni. Pentru că acesta este primul episod din 5 minute cu Roxana Bunea, vreau să vă las și vouă același mesaj. Nu vă comparați începutul cu mijlocul altcuiva. Fiecare profesionist pe care îl admirați astăzi a avut și el o primă clientă, a avut o primă greșeală și o zi în care s-a întrebat dacă este suficient de bun. Diferența a făcut-o faptul că el nu s-a oprit. Dacă povestea mea de astăzi a dat curaj măcar unei singure persoane să creadă mai mult în ea, atunci episodul din 5 minute cu Roxana Bunea și-a îndeplinit scopul. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost astăzi alături de mine. Sper să vă placă acest proiect și acest concept pe care eu l-am gândit și ne vedem curând în următoarea conversație.